Bună ziua tuturor! Dacă este joi un pic trecut după prânz, este adevărul live financiar. După cum v-am obișnuit în ultimele luni, cu o scurtă întrerupere în timpul verii, revenim cu o serie de emisiuni de la malul mării. Evident, nu mai este sezon, se termină perioada vacanțelor, însă avem o temă foarte importantă care macină în aceste momente Europa și care are în centru marea, mările, mai bine zis. Este vorba de tema imigrației. Dacă vă întrebați unde suntem, suntem în simulatorul Academiei Navale Mircea cel Bătrân, iar invitatul emisiunii de astăzi este domnul contraamiral Virgil Chițac, rectorul instituției de învățământ în cadrul căreia ne aflăm. După cum spuneam, valul de imigrație cu care se confruntă Europa este probabil, sau are șanse să fie cel mai important de la al doilea război mondial încoace. O bună parte dintre imigranții care vin din Africa și Orientul Mijlociu ajung în statele europene, inclusiv în România, prin mări, prin Marea Neagră și prin Marea Mediterană. Bună ziua și bine ați venit la emisiune! Bună ziua și bine ați venit și noastră în simulatorul Academiei Navale. Ce rol are marea în tot acest fenomen care pur și simplu e pe primul loc ca importanță? Cel mai important, pentru că este calea prin care imigranții ajung din zonele în care pleacă în Europa. Vedeți noastră, în ultimele 2 săptămâni cel puțin, în opinia publică, sau dacă vreți, tema aceasta migrației a jucat rolul esențial în dezbaterile naționale și europene, la care am asistat cu toții. Ce am remarcat eu din aceste dezbateri? 3 lucruri distincte. În primul rând, există o diversitate de opinii în Europeană vis-a-vis de abordarea acestei problematici. Spre exemplu, există diferențe în tratarea juridică a acestor oameni, în statutul lor juridic, dacă sunt refugiați sau dacă sunt migranți economici. Germania consideră că sunt refugiați, iar țările din grupul de la Visegrad susțin că sunt migranți economici, respectiv Slovacia, Cehia, Polonia și Ungaria. Care este diferența între cele două concepte? Diferența este formidabilă, pentru că migranții economici sunt persoane care se deplasează dintr-un loc în altul căutând o slujbă mai bine remunerată, iar refugiații sunt persoane care fug din calea războiului, fug din calea foametei, dorind să-și securizeze viața lor și a familiilor lor. Deci, din punct de vedere juridic, au statut diferit. E normal, în opinia mea, ca statutul refugiaților să fie diferit de al migranților economici și eu cred că trebuie să, și juridic este așa, trebuie să aibă mai multe drepturi în țările în care ajung. Pe de altă parte... Deci, de fapt, scuzați-mă, acum ne confruntăm cu un val de refugiați. Asta este opinia mea. Noi vorbim acum de refugiați și agrez poziția Germaniei, care spune că aceste persoane sunt refugiați. De altfel, cancelarul Merkel a și declarat că refugiații vor fi ajutați de Germania, nu și migranții economici. În altă ordine de idei, există diferențe în Europeană privind cotele de repartizare ale acestor refugiați. A fost o discuție recentă și în România pe tema asta. Vor fi relocați din zonele unde stă acum, din Italia și din Grecia. Spre exemplu, unii susțin că aceste cote ar trebui acceptate de țări, alții susțin că acestea ar trebui impuse. O altă caracteristică o reprezintă faptul că, așa cum ați observat și noastră, numărul de migranți a crescut. Eu asociez lucrul ăsta și cu faptul că a fost sezonul favorabil deplasărilor. Și am mai asistat, din păcate și trebuie să spun asta, la o discuție autohtonă pe teren mioritic, care în afara pozițiilor prezentate de primul ministru și de președinte, de altfel absolut corecte, a îmbrăcat, hai să spunem, nu o doză de populism, deși putem asocia și cuvântul acesta. A fost o discuție de nivel redus, cu multe confuzii, cred eu, determinată și de considerente de ordin politic. Cei care s-au exprimat au dorit să exploateze o anumită parte
a României care, să spunem, că are ceva sentimente xenofobe în beneficiu personal, sau mai precis ca să câștige niște voturi. Având în vedere că o bună parte din imigranți ajung în Europa prin Marea Mediterană și prin Marea Neagră, se poate spune că mările devin o vulnerabilitate a Europei, cele două mări? Se poate spune și asta, dar dacă îmi permiteți, înainte de a aborda problematica refugiaților cu specificul ei de astăzi, noi ar trebui să spunem că dacă analizăm problema migrației în Europeană, în special după cel de-al doilea război mondial, dar nu avem timp pentru emisiunea noastră să facem lucrul ăsta în detaliu, putem să tragem câteva concluzii despre migrația în Europeană. Întâi de toate, migrația a existat dintotdeauna, inclusiv pe teren european, și, sigur, mai mult migrație economică, intensitățile au fost diferite de la o perioadă istorică la alta, dar migrației economice îi se datorează constituirea, în special în vestul Europei, a unor societăți democratice, a unor societăți prospere, care între timp au devenit multiculturale și cred că se vor îndrepta spre conceptul de multietnic. Aduceți-vă aminte că în perioada 50-60 de reconstrucție a Uniunii Europene a fost necesară multă forță de muncă și atunci toate țările europene au beneficiat de pe urma migrației forței de muncă. Vorbesc de migrația economică. Respectându-se cumva, vorbiți de marile puteri, respectându-se harta fostelor mari imperii. Adică fiecare mare putere a primit din provincii, între ghilimele. Fără discuție. Atunci, în perioada 50-70, oameni care s-au refugiat din care războiul au revenit în teritoriile lor, a mai fost importată forță de muncă și, repet, s-a reconstruit Europa și după aia s-a dezvoltat. În al doilea rând, dintotdeauna a existat în Europa atât migrația economică cât și migrația refugiaților. Să ne aducem aminte că numai de anii 90, la începutul anilor 90, despre războiul civil din Algeria, care aproape că a mistuit această țară. A fost o perioadă când un val important de refugiați s-a deplasat din Algeria către Franța, în special pentru că Algeria este o țară magrebiană vorbitoare de limba franceză, iar destinația favorabilă a fost Franța. Sunt date care susțin că atunci, în timpul acestei migrații de a refugiaților, au murit mai mult de 100.000 de persoane, unii zic că chiar 200.000, dintre care 70 au fost de ziariști. Deci a existat și migrația refugiaților. Al treilea lucru pe care aș vrea să o subliniez. Este foarte posibil, și cifrele arată, că datorită sau din cauza scăderii demografice, dacă se păstrează acest trend în Europa, în următorii 20 de ani vom avea populație activă în Europeană mai mică cu 11%. Adică vorbim între 30 și 3, sigur că da, vorbim între 30 și 35 de milioane de oameni. Cu problema aceasta se confruntă, de exemplu, Germania. Germania și alte state, inclusiv noi, care și noi, ca țară europeană, nu mai suntem o țară generatoare de emigranți. Noi primim imigranți pe teritoriul nostru, chiar și pentru tranzit. În aceste condiții, în condițiile în care, repet, populația activă e posibil să scadă și va scădea după toate calculele, eu cred că peste câțiva ani de zile vom regândi această problemă a migrației în Europeană, care, sigur, că acum ne-a inflamat foarte mult. Cred că Uniunea Europeană în următoarea perioadă trebuie să se aplece și să facă un studiu legat de, sau să combine demografia zonelor cu imigrația. Mie îmi pare bine că și așteptam o reacție a Bisericii Ortodoxe Române vis-a-vis de acest subiect, după ce am văzut reacția suveranului pontif. Și acum câteva zile, un înalt prelat, e vorba de mitropolitul Teofan al Moldovei, a spus clar că nu migrația este problema României și a noastră, ci noi înșine, respectiv mamele care nu mai fac prunci. Și, în fine, aș încheia aceste concluzii pe care vreau să le trag legate de fenomenul de migrație în Europa, spunând, citând de fapt, noi nu vorbim, și nu știu de ce nu vorbim, că avem o strategie privind imigrația în perioada 2015-2018, o strategie națională, în care spune așa că migrația persoanelor trebuie tratată
mai degrabă ca un proces, da, decât ca o problemă care trebuie rezolvată. Și asta este un lucru extrem de important. A apărut o altă idee, folosesc un impersonal. S-a spus că cumva imigranții care o să ajungă în România, ce 1500, ce 1700, pe care îi poate suporta România, sunt de o altă cultură. Și că atunci ar putea apărea o problemă ca un conflict între culturi. Adică era un argument de ce am putea avea noi o problemă din cauza asta. Da, dar dacă nu se spune și cam care ar fi aceste conflicte, nu-l consider argument. Eu cred că noi nu putem, noi ca țara Uniunii Europene, care din 2007 am intrat în acest club, am aderat, ne-am imbibat de niște valori. Valorile care sunt democrația, statul de drept, libertatea omului, a drepturilor. Noi nu putem să tratăm fără empatie niște persoane care pleacă din calea războiului și a foametei, mărșăluind... Vă referiți la refugiați? La refugiați, mărșăluind zile întregi, ducându-se spre o zonă unde ei spun că este șansa vieții lor. Nu avem voie să facem lucrul acesta. Cum este posibil, că ne aflăm într-un simulator, cum este posibil să existe acest trafic pe mare, oarecum clandestin? Mă refer și la Marea Neagră și la Marea Mediterană. Lucrurile... Ajung pe bărci improvizate, deci lucrurile sunt limpezi. Care au murit în acest Deci lucrurile transport. sunt limpezi. Refugiații provin din zona Asiei, în principal din Irak și din Siria și din zona Africii, din zona Libiei. Dacă vorbim de refugiații din Irak și din Siria, știți foarte bine, știe toată lumea că Siria se confruntă cu un război civil care a făcut sute de mii de victime. Și ISIS-ul, de fapt, acolo funcționează, care funcționează în momentul Siria de față. și în Irak. Ei se retrag în niște tabere de refugiați care sunt organizate în Turcia, în Iordania, respectiv în Liban. În Turcia sunt circa 2 milioane de refugiați. În Liban, în Iordania, cam tot atât, 1,9 milioane și câteva sute de mii în Liban. Deci avem peste 4 milioane de refugiați. Ei bine, și de acolo se deplasează spre Marea Mediterană în diferite zone. Sunt preluați, din păcate, de traficanți de persoane, ambarcați pe nave mai mult sau mai puțin improvizate și de aici ajung pe continentul european, fie în Grecia, fie în Italia, fie în Spania, iar cei din Libia, bineînțeles că după același mecanism. Acesta este mecanismul. Sunt date care spun că de la începutul acestui an 2015 avem, până în momentul de față, circa 350.000 de refugiați. 350.000 de refugiați până în acest moment. Da. Credeți că fenomenul va continua, că această cifră va crește? La un moment dat se vorbea de în jur de 3 milioane într-un orizont de timp. Mă rog, nu foarte repede. Tot ceea ce pot să vă spun din analizele pe care le-am făcut, că eu am mai multe întrebări ca și dumneavoastră decât răspunsuri. Nu pot să predicționez, să spun dacă acest fenomen va depinde foarte mult de măsurile pe care le are Uniunea Europeană. Însă Uniunea Europeană nu vorbește pe aceeași voce. Și fac o paranteză. Bine, boala veche. Fac o paranteză să spun lucrul acesta și nu este primul caz acesta în care se vede că Uniunea Europeană nu are o voce comună. Noi, prin tratatul de constitutiv al Uniunii Europene de la Maastricht din 1992, noi ne-am dorit să formăm Statele Unite Europene. În realitate nu se întâmplă așa. Ceea ce este Europa la momentul de față este un proiect politic, hai să spunem, nu eșuat, că ar fi prea grav. Este un proiect politic încă în construcție și eu aș vedea nu Statele Unite Europene, în momentul de față Europa este o federație de state-națiune. Deci, ca să revin la întrebarea noastră, depinde foarte mult de ce măsură va lua Uniunea Europeană. Pentru că, în opinia mea, acești oameni care vor ajunge vor trebui asimilați. Dar asimilați nu după model european, ci după model american. Este adevărat că a durat foarte mult. Păstrându-le identitatea. Păstrându-le identitatea și asimilați de societate. Este adevărat că a durat foarte mult asimilarea lor, afroamericanilor, în Statele Unite. Dar au fost Statele asimilați. Unite fiind un popor de imigranți. Exact, au fost asimilați și faptul că avem un președinte cu origine afroamericane spune foarte mult despre modul în care au fost asimilați imigrații în Statele Unite. De ce spun că nu model european? Pentru că dacă luăm numai exemplu Franța, poate vă aduceți aminte de acum câțiva ani de zile că au fost niște revolte.
În Franța, din păcate, imigranții din zona maghrebiană nu cred că au fost asimilați. Ei sunt locați în niște cartiere cam mărginașe. De aici, probabil, vin și frustrările lor. Pe fondul ăsta pot apărea oameni cu deviații extremiste și uitați-vă ce s-a întâmplat, grozăvia care s-a întâmplat la redacția revistei de satirice Charlie Hebdo. Da? Deci, soluția este integrarea lor în societatea europeană, dar, repet, după model american, o integrare adevărată. Revenind la discuția despre cum va evolua numărul lor, auzeam că chiar ieri sau, mă rog, alaltăieri, din Irak au început să plece imigranți, văzând cât de bine sunt primiți în Germania. Da. Este un argument că vor începe să plece și din alte state. Adică pe lângă cele pe care le-ați enumerat, s-ar putea să apară și, nu știu, surse noi de refugiați. Atunci nu mai sunt refugiați. Refugiații sunt cei care pleacă din calea războiului și a foametei și care trebuie să-și securizeze viața lor și a familiilor din lor. Cei 350.000, 400.000 pe care i-avem contorizați până acum, grosul sunt refugiați sau imigranți? Da, refugiați. Categoric refugiați, pentru că, repet, sursa înseamnă Siria, Irak, Libia. Toate țările astea au pe teritoriul lor războaie. Cum vă explicați emoția care s-a creat în jurul acestui Ați adus caz? discuția asta, că s-a creat o emoție, au văzut ce bine sunt în Germania. Și emoția s-a transmis aproape instantaneu. Lucrul ăsta s-a întâmplat și datorită tehnologiei digitizate din ziua de astăzi. Aproape oricine are un telefon mobil, poate să fie extrem de naiv, să spunem, și să nu știe să-l folosească, dar știe să folosească camera să facă o poză. Poza se împachetează electronic și în secunda următoare se transmite prin internet și poate ajunge din Germania, unde un imigrant își face în München un selfie, exact în taberele lor. Fie că se cheamă în Turcia, fie că se cheamă în Iordania sau în Liban. Și cum să nu-și dorească toți când se uită la poza aceea să ajungă și ei acolo? Deci este practic primul mare val de refugiați și de imigranți economici prin boom al rețelelor sociale. Da, facilitați, dacă vreți. Deci emoția și numărul lor, din punctul meu de vedere, are ca principală cauză tehnologia informației și a comunicațiilor, care este foarte dezvoltată în momentul de față. Fotografia cu acel copil care a murit în mare și ajunsese pe țărm. Ați văzut ce emoție a creat. Ați văzut ce emoție a creat. Încă o dată revin. În anii 90, când nu aveam internet de asemenea viteză, da? Nu aveam tehnologia informației așa de performantă, a existat un val masiv de refugiați din Algeria către Franța. Au murit aproape 200.000 de oameni. Știm noi lucrul ăsta? Și nu s-a trăit aceeași emoție. Ați fost contemporan cu momentul respectiv. Și eu. Nu a fost asemenea emoție, pentru că nu s-a propagat peste tot. Din punct de vedere strategic, cum comentați, cum vedeți poziția statelor riverane Mării Negre? Ca să fiu sincer, mă refer în special la Turcia, care are probleme mai vechi cu imigranții, mă refer la curzi. Și recent a intrat cu trupe în Irak. Eu cred că valul acesta masiv de refugiați, care a pornit din taberele pe care le-am enumerat, spre exemplu din tabăra din Turcia, unde sunt circa 2 milioane, s-a datorat și faptului că Turcia are probleme la granița cu Irakul, cu populația kurdă, cu partidul foarte vechi, pe care le știm foarte bine. Iată, de curând am aflat că președintele Erdogan a ordonat o invazie terestră ca să securizeze granița cu Irakul. Și este posibil ca pe fondul acestor probleme și din cauza faptului că au cheltuit foarte mulți bani, președintele Erdogan a avansat cifre de ordinul miliardelor de euro cheltuite pentru întreținerea acestor tabere de refugiați,
și probabil că n-au fost ajutați de comunitatea internațională, ei să fi fost mai puțin atenți, mai puțin vigilenți și pe fondul ăsta au tolerat deplasările de refugiați către Marea Mediterană, de unde, cum vă spuneam, s-au îmbarcat și au intrat în Europa pe calea Mării Mediterane. Riscă Turcia să nu mai fie un pol de stabilitate în zonă? Turcia va fi un pol de stabilitate. Din punctul meu de vedere, și am mai spus lucrul ăsta, Turcia candidează cu succes, rămâne de văzut în ce direcție o iau, dar candidează cu succes la statut de țară emergentă. Turcia va fi o țară foarte importantă, este și acum, dar va fi o țară foarte importantă în viitor. Însă, există și varianta pe care nu o exclud, este o opinie a mea, că avem și ceva intenționalitate, adică în mod deliberat Turcia a lăsat să scape acest exod masiv de refugiați ca să ajungă în Europeană, tocmai ca să creeze emoție și ca să determine comunitatea internațională să ia o decizie în sensul înființării unei coaliții, poate sub comanda Turciei, Turcia să fie cap de coardă, care să atace Siria și să dea jos de la putere pe președintele Bashar al-Assad. Este o dorință mai veche a Turciei de 2 ani de zile ca să se încropească o coaliție internațională de forțe care să atace regimul de acolo. Când ne-am mutat în Siria, recent au apărut confirmări, până acum au fost zvonuri, că Rusia deja a trimis armament acolo și... În presă s-a scris despre o discuție dintre secretarul de stat John Kerry și ministrul de externe Lavrov al Rusiei, în care secretarul de stat Kerry și-a exprimat îngrijorarea că Rusia se implică militar cu avioane și cu trupe de partea președintelui Assad. Trebuie să înțelegem și poziția Rusiei, pentru că înlăturarea de la puterea președintelui Assad printr-o acțiune militară a unei coaliții internaționale ar pune sub semnul unui aliat foarte important ar pune sub semnul întrebării baza navală pe care rușii o au la Tartus, în estul Mediteranei. Ori asta ar fi o lovitură geostrategică de proporții colosale pentru singura bază rusă din Mediterană. Singura bază rusă din zona aceea, din zona Mediteranei de Est, Orientul Mijlociu. După cum vedem, apar tulburări semnificative, cel puțin până acum, în timpul discuției, am spus Irak, Turcia, Siria. Riscă Orientul Mijlociu să se confrunte cu un nou război? Nu. Am văzut poziția Israelului, care nu vrea nici de cum să primească refugiați. Nu cred că în momentul de față avem o astfel de situație. Văd că apele care erau tulburi acum câteva luni de zile s-au mai liniștit. Mă refer la discuția dintre Israel și Iran. Știți foarte bine că în comunitatea internațională s-a ajuns la un acord între comunitatea internațională și Iran privind dezvoltarea de arme nucleare, pe care Israelul nu l-a agreat. Deocamdată nu am văzut discuții care să fie amplificate față de momentul acela. Ce am văzut însă? Am văzut că din momentul în care s-a spus că se va ridica embargoul asupra Iranului, prețul barilului de petrol a scăzut, bineînțeles, din cauza emoției, de la 61 de barili la 41, ceea ce este o grăzăvie pentru industria offshore-ului, pentru că pur și simplu prețul ăsta este așa de mic încât nu justifică din punct de vedere economic extracția din mare. Că toți suntem la adevărul live financiar. Ce efecte economice credeți că va produce acest val de imigranți asupra Europei? Unul deja l-ați menționat, o posibilă rezolvare a problemei demografice cu care puteri mari precum Germania se confruntă. Deci aici ar fi cumva, să-i spunem, un avantaj al acestui val. Ce alte efecte economice mai vedeți? Pentru asta trebuie investit. Germania a spus că va investi între 3 și 4 miliarde de euro pentru integrarea refugiaților. La început costă, dar beneficiile vin ulterior. Beneficiile vin mai târziu, fără îndoială.
Nu știu, apropo de prețul petrolului, credeți că ar putea crește prețul petrolului? Nu văd nicio legătură între acest fenomen de migrație a refugiaților și prețul petrolului. Dublat de intervențiile care ar putea apărea în Siria, în Irak? Nu. Chiar nu văd nicio legătură. Prețul petrolului a scăzut, știm foarte bine, pentru că Arabia Saudită a hotărât să extragă mai mult petrol. Fiind mai mult petrol pe piață, evident, prețul a scăzut. Dar, încă o dată, nu văd nicio legătură între prețul petrolului și migrația refugiaților din zona Orientului Mijlociu. Bun, asupra Europei, nu știu, ca efect economic, faptul că statele ar fi nevoite să cheltuiască mai mult pentru integrarea imigranților. Acum, poate trebuie să abordăm și discuția asta. Că un cost există. Au existat voci care au spus că valul de refugiați a fost încurajat de Statele Unite sau de Rusia. Unii spun că de Statele Unite, alții de Rusia. Un lucru este cert. Sunt multe teorii pe piață. Un lucru este cert. Există sume avansate între 3.000 de euro pe care trebuie să plătească fiecare refugiat, ajungând până la 7.000, am văzut și 14.000 de euro. Ăștia sunt niște... Costul integrării pe cap de... Nu. Costul refugiaților care trebuie să-l dea traficanților de persoane ca să ajungă. Prețul plecării. Da, prețul plecării. Ăștia sunt niște bani foarte mulți. Când vorbim de 15.000 de euro, sunt bani mulți și pentru România, dar pentru ei acolo. Și totuși se naște o întrebare. Cine plătește banii ăștia? Este o întrebare la care eu nu am răspuns. Și acum să revin. Unii spun că banii ar fi plătiți de ONG-uri finanțate de Departamentul de Stat al Statelor Unite, fără să aducă niciun argument în acest sens. Sunt voci autorizate din România, care au fost, hai să spunem, persoane implicate în securitatea națională, cu funcții de decizie, vectori de decizie și de opinie, pe care ați auzit dumneavoastră și care spun că Rusia ar fi în spatele acestui val de refugiați din două motive. Pe de o parte, să distragă atenția opiniei internaționale la ceea ce face în Ucraina, la războiul în Ucraina de Est, și pentru că ar vrea să destabilizeze Europa. Eu nu subscriu deloc acestei... ca un răspuns la embargo. Da, eu nu subscriu deloc asupra acestei idei, pentru că de ce să vrea să destabilizeze Rusia Europa atâta timp cât vinde gaz și petrol în Europa? Are nevoie de Europa cu un euro foarte puternic. Deci Rusia nu are niciun interes să destabilizeze Uniunea Europeană. Mai mult decât atât, un astfel de fenomen, dacă s-ar dovedi că este finanțat de Rusia sau încurajat de Rusia, ar crea o asemenea emoție pe lângă drama refugiaților, încât s-ar putea să determine comunitatea internațională să decidă ca o coaliție să atace Siria și să-l debarce de la putere pe președintele Assad. Și revenim la interesele strategice ale Rusiei din zona respectivă. Deci eu nu cred, prin argumentele pe care vi le-am dat, că Rusia are vreun interes sau că este în spatele acestei mișcări de refugiați, cum nu cred, nu există niciun argument, că Statele Unite este în spate. Dar întrebarea rămâne. Cine plătește? Rămâne întrebarea la care nu am răspuns. De la începutul emisiunii v-am spus că analizând situația se nasc foarte multe întrebări, cu mai puține răspunsuri și cu atât mai puține soluții. În cercurile academice, în lumea marinei, ca să spun așa, când a început să se discute despre această problemă a valului de refugiați? Imediat cum a izbucnit în media sau existau preocupări și anterior? Marina, nu neapărat cea militară, dacă e cazul și cea militară, dar marina grănicerească, garda de coastă noastră, a fost implicată. Știți că acum câteva luni de zile am avut refugiați pe care i-am luat și sunt acum în centrele de plasament din România. Discuția este, însă nimeni nu a putut să anticipeze... A izbucnit foarte repede nimeni nu a putut să anticipeze dimensiunea ei. Deci, practic, în momentul în care principalele grupuri de presă americane și europene au scos subiectul, atunci ați început dezbaterea. Din păcate,
noi suntem tot timpul, hai să spunem, nu tot timpul, poate exagerez, în cea mai mare parte a timpului reactiv, nu proactiv, în loc ca... Când spuneți noi, vă referiți la români? Noi, România, da. În loc ca inteligenția românească să discute lucrurile astea înainte, să aibă o viziune asupra lor, noi reacționăm și v-am spus, sunt total dezamăgit de modul în care s-a reacționat, cu excepția vocilor oficiale din societatea românească. Nu e posibil să spui că nu poți să primești sau nu trebuie să primești 1700 de refugiați, repet, oamenii aflați în suferință, să nu manifeste empatie și compasiune cu acești oameni, când tu știi foarte bine, tu România, că în anul de grație 2008, spre exemplu, când în afara României erau 3 milioane de români care aveau statutul de migranți economici și care munceau în Italia sau în Spania sau în Germania, e posibil, acești oameni trimiteau în țară, din datele pe care le-am de la Banca Națională, 7 miliarde de euro. Acești bani se cheltuiau în România. Dacă nu mă înșel, și astăzi diaspora este cel mai mare investitor străin în România. Nu cred că magnitudinea este aceeași. Nu, dar oricum sunt mai mari decât investițiile străine directe. Ok. Deci sunt investiții, erau investiții în România. Și vă aduceți aminte ce ne inflamam când un politician, un biet politician, să spunem italian, în campanie electorale, avea și el o atitudine xenofobă ca să-și atragă de partea lui populația să aibă voturi mai multe, spunând că, domnule, ar trebui să limităm migrația economică. Atunci ziceam, domnule, nu se poate. Facem apel la valorile Uniunii Europene pe care le îmbrățișăm cu toții. Păi atunci ne plăceau valorile Uniunii Europene, le îmbrățișam, erau bune pentru noi, iar acum când vorbim de niște oameni, repet, nu migranți economici, niște refugiați, nu le mai îmbrățișăm. Vorba lui Arghezi, una spunem și alta fumăm. Știți povestea cu Arghezi, că chiar aș vrea să vă spun că este interesant. Spuneți-vă, rog. Arghezi a fost un poet care prin anii 52 a fost interzis. Și recuperat și reabilitat de cine? De Gheorghe Gheorghiu Dej. Și povestea spune că într-una din ședințele în care Gheorghe Gheorghiu Dej îi explica lui Arghezi despre binefacerile comunismului, îl îndoctrina, ca să spun așa, Arghezi a vrut să-și aprindă o țigară mărășește și tutunul era așa de prost încât nu s-a aprins. Și atunci Gheorghiu deja a scos un pachet de Kent și a oferit o țigară. Iar replica lui Arghezi a fost celebră. Petroară și Gheorghiu, una spunem și alta fumăm. A intrat în folclor. A intrat în folclor. Așa și eu. Interesant. Deci una spunem și alta fumăm. Nu se poate să avem un limbaj dual. Apropiindu-ne de finalul emisiunii, cum credeți că ar trebui să se raporteze omul simplu, populația României, la acest val de refugiați, 1500-1700 care urma? Nu este un val. Trebuie să recunoașteți că 1700 de oameni nu este un val raportat la populația României de 20 ceva de milioane. Nu cred că ne va afecta pe noi. Această prima parte. Da, nu ne va afecta pe noi. Rămâne discuția dacă 1785 de refugiați vor fi numai 1785 și în viitor nu vom avea refugiați din întregirea familiilor acestor 1785 și discuția care trebuie să meargă mai departe dacă vom face într-adevăr integrarea lor în societatea românească sau pur și simplu îi vom adăposti pentru o perioadă limitată. În funcție de aceasta vom decide în România, dar nu cred că este un lucru care trebuie să strânească emoție. Trebuie să fim lucizi și să tratăm lucrurile astea oricum, fără nici cea mai mică doză de xenofobie. Vă mulțumesc mult pentru participarea la emisiune. Din păcate, mi se pare că discuția despre refugiați de-abia începe. Poate revenim asupra subiectului. Cu toată plăcerea.